Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre Amazfit GT-S, un gadget, aș putea să-i spun, cu pretenții de smartwatch. Dar, înainte de a începe și a pălăvrăgi despre acest device, aș vrea să vă împărtășesc o idee despre ceea ce înseamnă ceas, smartwatch, gadget și așa mai departe. Personal sunt fan ceasuri clasice, adică acele ceasuri cu limbi, fără display, fără Bluetooth, fără absolut alte chestii și nebuneli de genul acesta. Smartwatch-ul este practic o imagine a unui ceas clasic, dar cu funcții smart. Iar aici, ei bine, sunt foarte multe categorii de smartwatch-uri sau gadgeturi cu pretenții de smartwatch și așa mai departe. După părerea mea, cele mai bune smartwatch-uri pe care poți să dai banii sunt cele de la Samsung și cele de la Apple. Restul, precum Amazfit GTR sau Huawei Watch sau Huawei Watch GT, alte variații pe aceeași temă cu sistem de operare puțin diferit, dar cu funcții limitate. De exemplu, pe Huawei Watch GT nu poți să vorbești și nu poți să pui diferite chestii pe ceas. Vom vorbi despre Amazfit GT-S, adică un gadget, așa îl consider eu, un gadget destul de bine finisat, la un preț destul de mic, aș putea spune, la momentul review-ului, adică 550 de lei. Dacă stai să te gândești, e un fel de gadget entry level, pentru că 550 de lei nu este o sumă atât de mare în lumea tehnologiei, pentru că avem laptopuri de 100 de milioane, Apple Watch de 2000 de lei, telefoane de 60 de milioane și așa mai departe. Acest ceas sau acest gadget îl consider numai potrivit pentru persoane care pur și simplu au nevoie de un device, nu au un buget foarte mare sau nu sunt dispuși să cheltuie foarte mulți bani pe ceva ce nu e nici ceas, dar nu e nici smartwatch. Ei bine, GT-S intră în acțiune, să spunem așa, pentru că nu are niciun aspect. Cumva încearcă să copieze Apple Watch pentru că e pătrat, dar de fapt nu încearcă, dar de fapt este o combinație cu plusuri și cu minusuri și uite așa a ieșit un gadget pe care mi-e foarte ușor să-l recomand majorității. De ce? Pentru că este ieftin, are un aspect plăcut și pe lângă acest lucru are și un finisaj de calitate, adică rama este din aluminiu. Hai să vedem despre ce este vorba și bineînțeles mai târziu vă puteți da cu părerea în secțiunea de comentarii de mai jos. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Ceasul este deja scos din ambalaj pentru că l-am testat, iar acesta nu este neapărat un review și un unboxing clasic. Este mai mult o prezentare din perspectiva mea, deoarece am testat mai mult acest ceas până să mă hotărăsc să fac unboxing și review sau mai bine spus o prezentare personală. Hai să aruncăm o privire asupra ambalajului pentru 550 de lei. Este un ambalaj destul de frumos, exact în aceeași manieră în care Amazfit ne-a obișnuit. Hai să ne uităm puțin la specificații foarte rapid. AMOLED display este rezistent până la 50 de metri, avem GPS construit înăuntrul device-ului, long battery life, dar vorbim despre acest aspect puțin mai târziu. Multisport modes, avem Bluetooth 5.0, ceea ce mi se pare foarte bine, deci nu va consuma foarte multă energie. Hai să-i dăm capacul, sau să deschidem capacul, mai bine spus. Și înăuntru acestei cutii avem o cutie mai mare, destul de solidă, exact cum am mai văzut la Amazfit. Aici era ceasul pus, dăm această cutiuță la o parte, iar aici sunt două chestiuțe micuțe, papetărie și încărcătorul. Încărcătorul pe care nu l-am scos din folie. Nu l-am scos pentru că nu am avut nevoie, efectiv nu am avut nevoie. Chiar a ținut bateria la acest ceas destul de mult. Nu este wireless, este un încărcător cu 2 pogo pins și uite cum se prinde. Atât. Nu trebuie să faci nimic altceva. Pur și simplu l-ai luat, l-ai aruncat aici pe spate și se prinde singur. În cazul în care îl pui invers, nu vrea. Uite, vezi? Stă în aer. Zici că plutește. Poftim, gata, s-a prins și așa se încarcă. Foarte ușor de folosit, îmi place acest lucru. Nu mai am acel încărcător cu clipsuri, stai, scoate, pune și așa mai departe. Deci bravo, mi se pare un upgrade destul de mare. Bun, acum hai să aruncăm o privire și asupra ceasului.
Pentru început, curea de silicon. Și știți care este părerea mea despre o curea de silicon. Nu le sufăr, nu le suport, nu-mi plac absolut deloc. Dar pe partea cealaltă este o curea de silicon destul de calitativă, nu se va rupe, îți va transpira mâna ce-i drept și aici puteți vedea notificările în acțiune. Dar vorbim despre acest lucru mai târziu. Hai să vedem din ce este făcut acest ceas. Sticlă pe față, ramă de aluminiu și spate de plastic. Iar pentru suma de 550 de lei, din punctul meu de vedere, este un finisaj aproape perfect. Pe cameră nu se vede, însă nu am nici un mic detaliu scăpat de sub vedere. Practic, foarte frumos finisat, capacul de plastic se îmbină foarte bine, sticla se îmbină foarte bine cu ramă, nu avem buffer de plastic, deci vine sticla direct, ramă de aluminiu. Evident, designul este inspirat de la Apple Watch. Avem un singur buton ce are funcția de home, de a aprinde ecranul, dar ecranul îl poți aprinde și cu tap. Iar pe partea cealaltă avem Quick Release la telescoape. Evident, nu am văzut foarte multe ceasuri smart fără acest sistem și bineînțeles până și ceasurile clasice au început să adopte acest sistem de Quick Release. La prima impresie am fost foarte satisfăcut de acest ceas. Îmi place designul, îmi place felul în care este construit, nu-ți lasă senzația de produs ieftin găsit în punga de pufuleți, dacă îmi dați voie să mă exprim așa. Hai să butonăm puțin ceasul. Evident, avem watch face-ul pe care îl putem schimba cu un tap mai lung. Bine, trebuie să nimerești pentru că dacă ai dat tap și ai mișcat puțin degetul, nu-ți mai înregistrează funcția. El are impresia că vei dori să faci un swipe, nu să schimbi watch face-ul. Sunt două watch face-uri prestabilite pe care le putem personifica. De exemplu, aici dacă vreau vremea pot să-mi pun vremea, dacă vreau pulsul pot să-mi pun pulsul acolo și așa mai departe. Cătălin a fost foarte drăguț și mi-a adus Amazfit Beep. Celălalt gadget, să-i spunem așa, care m-a surprins prin autonomia lui și prin faptul că acest display pur și simplu se vede în orice condiție. Cu cât bate lumina mai mult în el, cu atât se vede mai bine. Cumva GTS este precursorul spiritual, să spunem așa, al lui Amazfit Beep. Chiar dacă sunt două concepte diferite, Amazfit Beep până și el avea GPS integrat. Trebuie să vă spun un lucru, nu aveți așteptări de la el să se miște extraordinar de rapid. Este cât de cât încet, are un oarecare lag în interfață, dar nu este deranjant. Bun, swipe în stânga, heart rate, swipe în dreapta, avem un ecran cu status, care mi afișează câți pași am făcut, ce distanță am mers, câte kilocalorii am ars și dacă dau un tap, am ceva detalii mai multe. Un swipe de sus în jos, accesăm bara de notificări, unde îmi spune că acest ceas este conectat la telefon și o să am nevoie de telefon. O să-l las aici deoparte. Ceasul, data, avem până și o mică lanternă, mult spus lanternă, dar trecem peste. Back se face cu swipe de la stânga la dreapta, avem Do Not Disturb Mode, Lock, pentru momentele în care intri sub apă. În momentul în care intri cu ceasul sub apă, se mai activează diverse funcții pe ecran. Aici este controlul pentru luminozitate și cam atât avem la capitolul status bar, să-l numim așa. Un swipe de jos în sus accesează meniul principal, unde avem detalii despre status, exact celelalte pe care le-am văzut mai devreme, control pentru muzică. Și aici am fost puțin dezamăgit. Controlul pentru muzică merge destul de greoi. Dau tap pentru play. Controlul pentru muzică funcționează decent, aș putea spune. În schimb, volumul cumva se mișcă destul de greu. Dar ce apreciez foarte mult este această interfață nouă pentru acest screen. Perfect. Bun, PAI sau mă rog, cum îl denumesc ei, Personal Activity Intelligence.
Practic este un mod cu inteligență artificială care analizează diferite acțiuni pe care tu le faci, adică dormi, îți înregistrează mersul, îți înregistrează exercițiile și așa mai departe și cumva îți face un profil și în funcție de acel profil îți dă sau nu diferite recomandări. Heart rate, workout, activități. Momentan nu am absolut nicio activitate pe care să nu o fi dus până la capăt, deci productivitate până la capăt. More avem compas și bineînțeles te pune să-l calibrezi făcând acea formă în 8, presiunea aerului, altitudinea și acesta este semnul pentru GPS. Momentan nu are cum să găsească semnal GPS pentru că suntem într-o clădire, suntem betonați destul de bine de jur împrejur. Settings, watch face, screen auto off, press and hold, always on display și cam atât. Cam asta este tot despre ceea ce ar trebui să știți despre Amazfit GTS. Practic nu este un dispozitiv care să te dea pe spate, dar este un dispozitiv foarte ușor de recomandat. Eu personal l-aș cumpăra, l-aș folosi și m-aș bucura de el zi de zi. De ce? Pentru că nu arată ca un ceas clasic cu pretenții de smartwatch, este pur și simplu un gadget care își face treaba. Iar pe partea de fitness își face treaba extraordinar. Nu am avut probleme în ceea ce privește numărul de pași, să nu-mi recunoască pașii, să nu-mi recunoască pulsul, să-mi dea eroare și așa mai departe. Așa, am spus că vă arăt și aplicația. Bine, nu că ar fi foarte diferită față de ce ați văzut până acum. Este aplicația standard de la Amazfit, unde avem un layout destul de simplu. Walking, running, cycling și așa mai departe. Aici avem un tab cu Friends, unde, în fine, poți să devii prieten cu cineva care are și el ceva de genul Amazfit sau Mi Band și să vă comparați rezultatele între voi. Setările se fac din tabul Profile. Trebuie să selectez Amazfit GTS, iar aici am diverse setări. Aplicația arată destul de similar cu cea de la Xiaomi și am să vă arăt de ce. Ia să-i dau Home, deschid Mi Fit, mă duc pe Profile, selectez bandul și uite cum arată. Band display settings, unlock screen, incoming call, bla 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 bla. Watch face, unlock, incoming call, event reminder. De aici poți gestiona aplicațiile care îți vor da notificări pe ceas. Te vei putea juca cu aceste watch face-uri care sunt destul de numeroase și sunt cele standard de la Amazfit. Am încercat să găsesc și ceva third party, doar că nu arată extraordinar. Am găsit Amaze Faces, imediat să se încarce. Cam așa ar arăta cele third party, să le spunem, de pe alte aplicații. Cam asta este tot ceea ce trebuie să știi despre aplicație. Ca să ai setup-ul inițial pentru ceas, trebuie pur și simplu să scanezi codul QR și cu asta basta. Ceasul este gata de folosire și este foarte ușor de folosit, ceea ce apreciez foarte mult, similar cu ceea ce am mai văzut până acum și de la Huawei și de la Samsung, de la Apple. Nu am testat niciodată unul Apple și aș vrea să văd ultima generație de Apple Watch. Ei bine, Amazfit GTS m-a lăsat destul de surprins și surprins plăcut, pentru că este un smart gadget. Da, smart gadget, hai să nu-i spun smartwatch pentru că nu mi se pare neapărat un smartwatch, dar pentru price range-ul din care el face parte, mi se pare un dispozitiv destul de interesant. Am o interfață ceva diferită față de ce am văzut până acum, este utilă și ai toate informațiile afișate într-o manieră destul de vizibilă, ceea ce îmi place foarte mult. Ecranul nu este Full HD și așa mai departe, dar este un ecran foarte bun, luminos, ușor de văzut în soare și este crisp, ca să spun așa. Nu vezi pixelii pe elemente decât dacă te uiți foarte aproape. Și apreciez foarte mult acest lucru. Apreciez pentru că nu este genul acela de dispozitiv care are un ecran low res și practic nu-ți face plăcere să te uiți. Și voi știți cât de mult pun accent pe display-ul device-urilor, pentru că practic te uiți la ele toată ziua. Dacă nu te bucuri de ceea ce vezi, de ce ai mai avea dispozitivul? Tocmai ce am primit o notificare destul de rapid, deci a vibrat telefonul, am primit notificarea. Este
un delay insesizabil, pentru că evident că există acolo un delay pe hârtie, dar tu nu o să-l simți niciodată. Până data viitoare știi ce ai de făcut, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată dă-ți cu părerea despre Amazfit GTS în secțiunea de comentarii de mai jos.